În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Pacea să fie cu voi. Tot pământul să te adore și să-ți cânte ție, Dumnezeule, să cânte numele tău, Dumnezeule prea înalt. Lăudat să fie Iisus Hristos. Părinte paroc, celevaste părinți, concelebranți, aș părinte Dorcu, responsabil cu oficiul pentru pastorala migranților în dieceză, aș iubiți credincioși, dragi credincioși, care sunteți în emigrație și în comuniune cu noi prin intermediul internetului. Astăzi e ziua Domnului, a doua duminică de peste an. Astăzi îl întâlnim și noi pe Iisus, ajutați de Sfântul Ioan Botezătorul, care îl arată, iată, mielul lui Dumnezeu, care dă mărturie că acesta este cu adevărat Fiul lui Dumnezeu. Ne bucurăm să fim aici prezenți în familia noastră, dar ne bucurăm să fim uniți și cu toți cei care astăzi se află plecați în emigrație. Este ziua mondială pentru migranți și refugiați, a 103-a zi. Este o dorință a Sfântului Părinte Papa Francisc să nu-i uităm, să rămânem mereu în comuniune cu ei, să-i primim, mai ales pe cei care sunt mai fragili. În acest mesaj al său auzim că el se îndreaptă spre întreaga lume, chemându-i pe toți să-i primească pe copii, pe cei care suferă atât de mult, pe cei fragili, care ajung să fie victime. Și noi de aici ne unim în rugăciune pentru ca cei plecați în emigrație să nu-L uite pe Dumnezeu și să găsească oriunde merg așa iubire pe care Dumnezeu o vrea între oameni. Ne dispunem acum pentru a celebra această duminică, această zi sfântă, ascultând cuvintele Domnului și rugându-ne pentru toți cei dragi ai noștri. Mărturisesc lui Dumnezeu atotputernicul, eu, fraților, că am păcătuit prea mult cu gândul, cuvântul, cu fapta și omisiunea. Din vina mea, din prea mare vina mea. De aceea rog pe Sfânta Maria, pururea Fecioară, pe toți îngerii și sfinții și pe voi, fraților, ca să vă rugați pentru mine la Domnul Dumnezeul nostru. Să aibă milă de noi atotputernicul Dumnezeu și iertându-ne păcatele să ne ducă la viața cea veșnică. Excelsis Deo. Grazie a Dio, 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 grazie a
Iisus. Iisus. Și pace pe pământ, oamenilor de bunăvoință. Te lăudăm, te binecuvântăm, te adorăm, te preamărim, Doamne Dumnezeule Împărate Ceresc, Dumnezeule Părinte Atotputernic. Îți mulțumim ție pentru slava ta cea mare. Doamne Fiule, unul născut, Iisuse Hristoase, Doamne Dumnezeule, Mielul lui Dumnezeu, Fiul Tatălui, care iei asupra Ta păcatele lumii, miluiește-ne pe noi. Tu, care iei asupra Ta păcatele lumii, primește rugăciunea noastră. Care șezi de-a dreapta Tatălui, miluiește-ne pe noi, fiindcă Tu singur ești Sfânt, Tu singur Domn, Tu singur prea înalt, Iisuse Hristoase, împreună cu Duhul Sfânt, întrumărirea lui Dumnezeu Tatăl. Amin. Să ne rugăm, Dumnezeule atotputernic și veșnic, care stăpânești toate câte sunt pe pământ și în cer, ascultă cu bunătate rugăciunile poporului Tău și dăruiește timpurilor noastre pacea Ta, prin Domnul nostru Iisus Hristos, Fiul Tău, care fiind Dumnezeu împreună cu Tine, viețuiește și domnește în unire cu Duhul Sfânt în toți vecii vecilor. Citire din cartea profetului Isaia. Domnul mi-a spus, Tu ești slujitorul meu, Israel, în Tine mă voi glorifica. Acum, așa vorbește Domnul, Cel care m-a plăsmuit în sânul mamei ca să fiu slujitorul Lui, ca să-L întorc pe Iacob și să-L adun pe Israel. De aceea, am fost prețuit în ochii Domnului și Dumnezeul meu este puterea mea. El zice, este puțin să fii slujitorul meu, ca să ridici triburile lui Iacob și să-i aduci înapoi pe cei rămași al lui Israel. Te-am pus lumină pentru popoare, ca să fie mântuirea mea până la marginile pământului. Cuvântul Domnului. Iată vine, Doamne,
ca să fac voința ta. Cu dor l-am așteptat pe Domnul, iar El s-a plecat spre mine și mi-a ascultat strigătul. El a pus în gura mea un cântec nou, un imn de laudă pentru Dumnezeul nostru. Jertfă și ofrandă Tu nu dorești, Tu mi-ai deschis urechile. Nu cer nici arderi de tot, nici jertfă pentru păcat. Atunci am zis, iată vin. În surul cărții este scris despre mine, ca să fac voința ta. Dumnezeul meu, aceasta o doresc, legea ta este în adâncul inimii mele. Vestesc dreptatea ta în adunarea cea mare. Nu-mi închid buzele, Tu știi lucrul acesta, Doamne. Citire din scrisoarea întâi a Sfântului Apostol Paul către Corinteni. Eu, Paul, chemat să fiu apostol al lui Hristos Iisus, prin voința lui Dumnezeu și fratele Sostene, către Biserica lui Dumnezeu care este în Corint, celor care au fost sfințiți în Hristos Iisus, chemați să fie sfinți, împreună cu toți cei care invocă în orice loc numele Domnului nostru Iisus Hristos, Domnul lor și al nostru. Har vouă și pace de la Dumnezeu, Tatăl nostru, și de la Domnul Iisus Hristos. Cuvântul Domnului. S-a făcut trup și a locuit între noi. Celor care l-au primit, le-a dat puterea de a deveni copii ai lui Dumnezeu. Domnule să fie cu voi. Citire din Evanghelia Domnului nostru Iisus Hristos după Sfântul Ioan. În acel timp, Ioan l-a văzut pe Iisus venind la el și a zis,
Iată-l pe mielul lui Dumnezeu care ridică păcatul lumii. Acesta este cel despre care am spus: după mine vine un bărbat care a fost înaintea mea, pentru că era mai înainte de mine. Eu nu-l cunoșteam, dar am venit să botez cu apă, ca prin aceasta el să fie făcut cunoscut lui Israel. Ioan a dat mărturie spunând: am văzut Duhul coborând ca un porumbel din cer și a rămas deasupra lui. Eu nu-l cunoșteam, însă cel care m-a trimis să botez cu apă, el mi-a zis: acela deasupra căruia vei vedea Duhul coborând și rămânând peste el, el este cel care botează în Duhul Sfânt. Eu am văzut și am dat mărturie: acesta este Fiul lui Dumnezeu. Cuvântul Domnului. Să fie Iisus Hristos. Excelența voastră, cu cucenici, părinți, concelebranți, dragi credincioși, aș începe cu o întrebare. Câți dintre dumneavoastră, dintre noi, ne cunoaștem toți verișorii al doilea? Eu nu-i știu, sunt vreo 50, nu-i știu decât pe jumătate. Da, am pornit cu această întrebare pentru că, citind Evanghelia de astăzi, Sfântul Ioan face o afirmație curioasă la prima vedere. Eu nu-l cunoșteam. De două ori spune că nu-l cunoștea pe Iisus. Și era un verișor al doilea. Da, iată de ce am pus această întrebare, pentru că, în primul rând, s-ar putea să fie verișorii de al doilea care stau la mare distanță sau în alte localități mai greu de cunoscut. Însă, din punct de vedere al exegeților, aici este vorba de două verbe. A ști ceva, a ști ceva despre cineva și a-l cunoaște. În românește nu prea are o rezonanță deosebită verbul a cunoaște, însă în limbaj biblic este mult mai profund. A cunoaște înseamnă a ști identitatea, a cunoaște profunzimea unei persoane, ba chiar și în sensul de relații familiare și așa mai departe. Iată așadar pe Ioan în această situație. De fapt, noi suntem la o duminică după botezul Domnului. Duminica trecută am ascultat un fel de povestire, narațiune a botezului. Astăzi, la o săptămână după aceea, avem un fel de teologie, aprofundare teologică a acestui eveniment petrecut la Iordan. De fapt, Ioan face niște afirmații despre ceea ce s-a întâmplat, de fapt, la botez. Eu nu-l cunoșteam, spune Sfântul Ioan, dar știam că el este înaintea mea. Ce frumoasă afirmație! Ioan știa că Iisus cumva vine dinaintea lui și din veșnicie oarecum, ca Dumnezeu, el preexista ființei umane. În al doilea rând, Ioan îl descoperă ca Fiul lui Dumnezeu de data aceasta. Aș face o paralelă. Foarte multă lume, foarte mulți oameni, chiar și necreștini, știu despre Iisus. Au auzit, îi știu istoria probabil, îi știu prezența în lume, dar nu cred în El. Deci știu despre El, dar nu îl cunosc. N-au ajuns să-i cunoască rolul, misiunea și darul pe care îl aduce. Nu-i cunoaște identitatea dumnezeiască.
Sunt și oameni istorici care vorbesc foarte frumos despre Iisus, dar niciodată nu s-au rugat lui. N-au intrat în acest contact al cunoașterii, așa cum a intrat Ioan Botezătorul. Pe de altă parte, Ioan, sigur că ne face o altă mărturie frumoasă. El este mielul lui Dumnezeu. Acum, sigur că trebuie să spun că în limba ebraică, cuvântul teliah înseamnă și miel, înseamnă și servitor. Sigur că Ioan vorbește despre miel, probabil, în virtutea teologiei mielului din Vechiul Testament, când știm că mielul a salvat, sau sângele mielului a salvat poporul evreu din Egipt, când s-a uns cu sângele mielului ușorii casei. Apoi știm că mielul era animalul de jertfă, dar pe de altă parte expresia mai poate fi tradusă și așa: iată-l pe acela bun ca un miel. Bunătatea mielului sau frumusețea sau blândețea mielului cred că nu o contestă nimeni. Tocmai de aceea expresia poate fi tradusă și: Dumnezeu e bun și blând ca un mielușel. Chiar și preasfințitul fericitul Anton Durcovici și-a ales pentru stema sa mielul, probabil tot prin această, să-i spunem, idee a blândeții, că el de fapt a fost până la urmă un om blând prin excelență și și-a găsit în miel poate și o icoană foarte frumoasă a sufletului său. Sigur că Ioan Botezătorul, pe de altă parte, era și un migrant. De ce? El s-a născut într-o zonă foarte frumoasă, împădurită, printre niște dealuri din vestul Ierusalimului, la Ain Karem. Unde îl găsim acum? La distanță de vreo 50 de kilometri, undeva pe malul Iordanului. Și-a transferat domiciliul, dacă vreți, și-a transferat acțiunea sa, nu acolo unde era frumos, ci acolo unde era mai greu, pe malul Iordanului, în pustiu, în uscăciune, în căldură, unde nu era nici apă, ci doar apa Iordanului. Iată de ce aș trece la al doilea aspect al zilei de astăzi, acela al migrației. E un cuvânt care vă sperie, dar eu aș vrea să îl facem un cuvânt frumos azi. Iarăși, a doua întrebare pentru ziua de azi. Câți dintre dumneavoastră v-ați născut în Iași? Foarte puțin, bănuiesc. Sau cel puțin părinții, tot s-au născut în altă parte. Așadar, iată o primă concluzie pe care aș trage-o. Toți suntem rodul migrației. Toți suntem niște migranți. Că am migrat, eu știu, de la țară la oraș, că am migrat dintr-un oraș în altul, dintr-o țară în alta, poate. Iată, suntem rod al migrației. De aceea, cuvântul acesta care a devenit un fel de sperietoare astăzi, datorită mass mediei și prezentării unilaterale a fenomenului, el este un fenomen din totdeauna permanent. Și dacă vreți o scurtă trecere în istorie, primul migrant din istoria biblică este Abraham. El pleacă din Caldeea, departe, tocmai în Canaan. Copilul său sau roaba sa Agar, care îl naște pe Ismail, este fugărită. Ismail, părintele poporului arab, este un migrant. Poporul evreu este un migrant pentru că pleacă din țara lui după mâncare în Egipt și rămâne acolo mult timp, 400 de ani. Se întoarce înapoi, iarăși migrează, trecerea Mării Roșii. Profesii, toți au fost migranți pentru că au plecat dintr-un loc în altul să vestească. Sfânta Familie de la Nazaret este o familie migrantă pentru că pleacă, pentru a se apăra, pleacă din Betleem, tocmai în Egipt, și apoi iară se întoarce la Nazaret. Apostolii sunt niște migranți pentru că ei, pentru a-și împlini misiunea lor, pleacă de acasă de la ei, din Iudeea sau din Galileea, pleacă la Roma, pleacă în India, pleacă în Egipt, pleacă peste tot. Pe de altă parte, popoarele toate sunt migratoare pentru că la un moment dat s-au mișcat în istorie. Nu le cunoaștem noi istoria, dar nici noi nu știm cât suntem localnici sau băștinași de aici. Nu știm. Pe de altă parte, aș spune că migrația a fost și un rol al creșterii bisericii. Noi aici suntem rod al migrației misionarilor și episcopilor care au fost totdeauna niște străini, dar au migrat
cuvântul nu poate e cel mai frumos, dar au venit în zona aceasta și astfel, iată, s-a împământenit creștinismul catolic, în cel puțin în zona noastră. Deci noi suntem azi creștini rod al unei migrații, care probabil n-a plăcut unora sau altora. Ziua migrantului. Așadar, iată, astăzi suntem în această zi în care biserica vrea să conștientizeze și această realitate care uneori doare. Cum a luat naștere această zi? Trebuie să pornesc de la ideea că în jurul anului 1910, deci înainte de primul război mondial, din Italia a fost o plecare masivă spre Americi. Se spune că au plecat, cel puțin din sudul Italiei, peste 3 milioane de oameni. Și, ba chiar este numită și Marea Hemoragie a Italiei. Și atunci, episcopatul italian s-a gândit că acei oameni plecați departe ar trebui să aibă o asistență spirituală acolo. Limba le era străină. Și în privința aceasta, paranteză, fie spus, chiar și Papa Francisc este un rod al migrației, pentru că el face parte dintr-o familie italiană din Torineză, plecată spre Argentina. Și în acest context, în anul 1914, la sfârșitul anului, cred că era în decembrie, episcopatul italian ia o decizie și scrie o scrisoare către toți episcopii ca să facă și o colectă, dar să aibă grijă să trimită asistență spirituală spre aceste milioane de italieni de departe. Se concretizează acest lucru, iar în anul 1915, în luna februarie era, s-a stabilit prima zi de rugăciune și de colectă pentru acești italieni. Iată, astăzi suntem așadar la a 103-a zi de când s-a conștientizat acest lucru. Sigur că migrația, spuneam și repet, câteodată doare. Dar eu n-aș vrea să vedem numai negativul. Migrația are aspecte pozitive, de multe ori. Mai întâi de toate, este vorba de cultură. O cultură care se întrepătrunde și se îmbogățește. Oameni care au plecat de la noi de aici, pentru că și noi am avut și avem această tristețe a plecării multora dintre noi și cred că nu este familie care să nu aibă măcar o rudă plecată în afară, tocmai iată, aș spune că este o îmbogățire culturală cu siguranță. Eu am fost în Israel mult timp și sigur că acolo erau foarte multe greutăți pentru bărbații din România. Era cald, era lume străină, limbă străină, muncă grea, depărtarea de casă, separarea de familie, o mulțime de neajunsuri. Însă, dacă vorbiți cu cei care au fost, veți vedea că au întâlnit acolo lucruri pe care nu le mai văzuseră niciodată. Țara Sfântă, o lume nouă, o altă cultură, o altă civilizație și așa mai departe. Au venit îmbogățiți, nu numai cu bani, dar au venit îmbogățiți sufletește, cu siguranță. În al doilea câștig este același și al credinței. Sigur că ne doare, spunem noi, că vin foarte mulți musulmani, dar dumneavoastră trebuie să vedeți și partea cealaltă, pentru că acești musulmani au o șansă de a întâlni creștinismul. Și nu vreau să fiu teoretician al ideii, dar vreau să vă spun că în luna octombrie, când am participat la un congres despre migranți la Madrid, într-o seară, noi am fost duși, toți participanții, eram vreo 70, la un centru de primire al migranților. Sigur că erau acolo toate națiile, dar pentru că era pe limba franceză, am stat la masă cu doi camerunezi, doi tineri din Camerun, care erau așa de bucuroși, nu vă explicați dumneavoastră, zice, părinte, am încercat de 5 ori să ajung în Spania, dar 6 ori am reușit. Zice, sunt de 8 ani în Spania, dar în anul 2014 am avut marea bucurie ca eu și fratele meu să fim botezați în catedrala din Madrid. Deci el era bucuros acum și că poate să-și ajute familia care mai avea încă 6 frați acasă, dar el era bucuros că l-a întâlnit pe Hristos. Este excepțional, cred eu. A vedea partea aceasta a migrației. Și dintre migranți, acum în încheiere, aș vrea să spun că nu sunt numai cei care vin sau care pleacă dintr-o țară în alta, sigur că sunt și studenții, sunt muncitori, sunt toți care pleacă, dar aici, la capitolul acesta, trebuie gândiți mai multe categorii. Sigur că una dintre ele este și aceea a romilor,
care totdeauna au fost niște migranți, au fost tot timpul în deplasare, au fost tot timpul în mișcare și despre care oficiul sau Consiliul pentru Migranți de la Roma are o mare atenție și chiar și prea Sfințitul Petru Gherghe, știm că am fost împreună la mai multe asemenea congrese despre pastorala sau pastorația acestor romi și sindi. Pe de altă parte, aici intră și șoferii de tir, de semn care tot timpul sunt în mișcare și departe de casă, sunt și oamenii circului, sunt și turiștii, sunt foarte multe categorii. De aceea, iată, migrația, oricum am numit-o noi, ea este un fenomen. Ce se cere din partea noastră? Se cere o atenție. O atenție și o sensibilitate față de acești oameni care sunt de suferință, a fi în mișcare, când nu mai ai nici casă, când nu mai ai nici lucru, când nu mai ai nici propria țară, sigur că intervine suferința. Și Papa Francisc, pe care îl știm atât de sensibil și atent la durerile omenirii, el care pune mai presus de o teamă de cucerire, o teamă de invazie, o teamă de nu știu cine, Papa pune pe primul loc persoana. Și anul acesta, așa de frumos, subliniază atenția față de copiii migranți și refugiați. Copiii care nu mai au nici țară, poate uneori nu mai au nici părinți, nu mai au nimic, nu au nicio atenție și de aceea câteodată noi dăm doar rezultatele. Iată ce copii, eu știu, care sunt pasibili de pedepse, care fac atâtea rele. Dar Papa spune, trebuie să vedem cauza acestor rele la care participăm. Și iată, aș încheia cu mesaj, un fragment din documentul Sfântului Părinte, care spune așa: printre migranți, copiii constituie grupul cel mai vulnerabil, pentru că în timp ce se arată la viață, sunt invizibili și fără glas. Precaritatea îi privează de documente, ascunzându-i de ochii lumii. Lipsa de adulți care să-i însoțească împiedică să se înalțe glasul lor și să se facă auzit. În acest mod, minorii migranți ajung cu ușurință la nivelele cele mai de jos ale degradării umane, unde ilegalitatea și violența arde într-un foc viitorul prea multor copii nevinovați. Iată așadar, atenția bisericii. Și biserica este atentă totdeauna cu oamenii în suferință. Noi, care suntem biserica, trebuie să avem aceeași inimă atentă și sensibilă față de cei mai în suferință din această lume. Și aș încheia cu un cuvânt care este comun și în Evanghelie și în lumea migrației, acela de mărturie. Ioan scrie sau încheie Evanghelia de astăzi așa: eu am văzut și am dat mărturie, acesta este Fiul lui Dumnezeu. Biserica Europei, biserica de azi, creștinii de azi trebuie să dea mărturie tuturor pe care îi întâlnesc că Iisus este Fiul lui Dumnezeu. În forma aceasta, biserica, prin pastorația migranței, devine sau are unul dintre cele mai frumoase forme de apostolat. Lăudați să fie Iisus Hristos! Celor prea iubiți, credința noastră ne unește cu toți cei care fac parte din poporul lui Dumnezeu. Ne unește cu toți cei dragi ai noștri, cu toți cei ce sunt aici sau plecați. Această credință este acel mijloc de a ne păstra uniți. De aceea, aici, în catedrala noastră, dar împreună cu noi, toți cei care ne urmăresc, vrem acum să ne mărturisim această convingere noastră, această credință noastră,
Și această modalitate de a fi uniți, cum ne-a spus și Părintele Dorcu, spunând, cred într-unul Dumnezeu, Tatăl Atotputernicul, Creatorul Cerului și al Pământului, al tuturor văzutelor și nevăzutelor, cred într-unul Domn Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu, unul născut, care din Tatăl s-a născut, mai înainte de toți veci, Dumnezeu din Dumnezeu, lumină din lumină, Dumnezeu adevărat din Dumnezeu adevărat, născut iar nu creat, de o ființă cu Tatăl, prin care toate s-au făcut, care pentru noi oamenii și pentru a noastră mântuire s-a coborât din cer. S-a întrupat de la Duhul Sfânt, din Maria Fecioară, și s-a făcut om. S-a răstignit pentru noi sub Ponțiu Pilat, a pătimit și s-a îngropat, a înviat a treia zi după Scripturi și s-a suit la cer. Și-a de dreapta Tatălui și iarăși va veni cu mărire să-i judece pe cei vii și pe cei morți, a cărui împărăție nu va avea sfârșit. Cred în Duhul Sfânt, Domnul și de viață Dătătorul, care de la Tatăl și de la Fiul purcede, care împreună cu Tatăl și cu Fiul este adorat și preamărit și a grăit prin proroci. Cred într-una sfântă, catolică și apostolică biserică. Mărturisesc un botez spre iertarea păcatelor, aștept învierea morților și viața veacului ce va veni. Fraților prea iubiți, Iisus a fost numit de Ioan Botezătorul mielul lui Dumnezeu și pentru că avea să se ofere ca jertfă mântuitoare, dar și pentru blândețea și nevinovăția sa. Să-L implorăm să ne dea harurile necesare ca să-L putem urma cu fidelitate. Doamne Iisuse Hristoase, mielul lui Dumnezeu, ajută biserica ta să sufere cu răbdare pentru mântuirea lumii. Te rugăm, ascultă-ne! Dăruiește-le oamenilor de bună voință pacea ta. Te rugăm, ascultă-ne! Dă-ne conducători cu inimă blândă și smerită. Te rugăm, ascultă-ne! Iartă-i pe cei păcătoși și ajută-i să se îndrepte. Te rugăm, ascultă-ne! Ajută-i pe bolnavi să-și poarte crucea cu răbdare. Te rugăm, ascultă-ne! Dă-ne harul să-ți slujim cu trup și suflet curat în toată viața noastră. Te rugăm, ascultă-ne! Doamne Dumnezeul nostru, ascultă-ne rugăciunea pe care noi o înălțăm către tine cu încredere și umilință. Pentru toți cei dragi ai noștri, pentru toți cei care se află în fenomenul migrației și pentru toți cei care așteaptă de la noi iubire. Și dăruiește-ne mai mult decât îndrăznește să spere slăbiciunea noastră. Prin Hristos Domnul nostru. Amin.
privit la sluga sa, cea umilită, toate poporile cântă astăzi, cântă fericită. Rugați-vă, fraților, pentru ca jertfa mea și a voastră să-i fie plăcută lui Dumnezeu, Tatăl Atotputernicul. Dăruiește-ne, te rugăm, Doamne, harul să luăm parte cu vrednicie la aceste taine, pentru că ori de câte ori se celebrează memorialul acestei jertfe, se împlinește lucrarea răscumpărării noastre prin Hristos Domnul nostru. Amin. Domnul să fie cu voi. Inimile. Să-i mulțumim Domnului Dumnezeului nostru. Adevărat, vrednic și drept de cuvință și mântuitor lucru este să-ți aducem mulțumiri pururea și în tot locul. Ție, Doamne, Părinte Sfânt, Atotputernic, Veșnic, Dumnezeu, de la care Universul primește existența, energia și viața, fiecare zi a călătoriei noastre pe pământ este nu numai un dar nou al iubirii tale față de noi, ci și o garanție a vieții viitoare. Căci după ce l-am primit pe Duhul Sfânt, care l-a înviat pe Iisus Hristos din morți, trăim în speranță că vom ajunge la bucuria Paștelui veșnic. De aceea, împreună cu îngerii și sfinții te lăudăm și într-un singur glas cântăm imnul maririi tale.
sfânte și cu adevărat Doamne, și pe bună dreptate te laudă toată făptura, căci prin Fiul Tău, Domnul nostru Iisus Hristos și prin lucrarea Duhului Sfânt, însuflețești și sfințești întregul univers și fără încetare adun poporul Tău, pentru că de la răsăritul soarelui până la apus să-i se aducă numele Tău jertfă curat. De aceea, Doamne, te rugăm cu milință să sfințești prin Duhul Tău darurile pe care ți le oferim, pentru ca ele să devină trupul și sângele Fiului Tău, Domnul nostru Iisus Hristos, din a cărui poruncă celebrăm aceste taine, căci El în noaptea în care era vândut a luat pâinea și mulțumindu-ți a binecuvântat-o, a frânt-o și a dat-o ucenicilor săi zicând: luați și mâncați din aceasta toți, acesta este trupul meu care se jertfește pentru voi. De asemenea, după cine luăm potirul și mulțumindu-ți, l-a binecuvântat și l-a dat ucenicilor săi zicând: luați și beți din acesta toți, acesta este potirul sângelui meu, al noului și veșnicului legământ, care pentru voi și pentru mulți se varsă spre iertarea păcatelor. Faceți aceasta în amintirea mea. Misterul credinței. Celebrând așadar, Doamne, pătimirea aducătoare de mântuire a Fiului Tău, precum și minunata Lui înviere de morți și înălțare la cer, și așteptând a doua Lui venire, și oferim cu mulțumire această jertfă vie și sfântă. Te rugăm, privește cu bunătate la darul bisericii Tale, și recunoscând în El jertfa prin care ne-ai împăcat cu Tine, dă-ne nouă celor care ne hrănim cu trupul și sângele Fiului Tău harul, ca din plinătatea Duhului Sfânt să devenim un singur trup și un singur suflet în Hristos. Duhul Sfânt să facă din noi un prinos veșnic, ca să dobândim moștenirea cerească împreună cu aleșii Tăi, mai întâi cu preafericita Fecioară Născătoare de Dumnezeu, Maria, cu Sfântul Iosif, soțul ei, cu fericiții apostoli și slăviții martiri și cu toți sfinții prin a căror mijlocire sperăm să fim întotdeauna ajutați de Tine. Te rugăm, Doamne, ca această jertfă a împăcării noastre să fie spre pacea și mântuirea lumii întregi. Binevoiește a întări în credință și dragoste biserica Ta peregrină pe acest pământ, împreună cu slujitorii Tăi, Papa nostru Francisc și Episcopul nostru Petru, cu Episcopul Auxiliar Aurel, cu toți episcopii, cu întregul cler și cu tot poporul pe care ți l-a dobândit Fiul Tău. Ascultă, Doamne, cu îndurare rugăciunile acestei familii pe care ai adunat-o în fața Ta. Întoarce-a Tine, Părinte milostiv, și pe toți fiii Tăi risipiți pretutindeni. Pe frații noștri răposați și pe toți drepții care au trecut din această lume, primește-i cu bunătate în împărăția Ta cerească, unde nădăjduim să ne bucurăm și noi de-a pururi de mărirea Ta împreună cu ei, prin Hristos Domnul nostru, prin care Tu dăruiești lumii tot binele. Prin Hristos, cu Hristos și în Hristos, ție, Dumnezeule, Tată atotputernic, înodire cu Duhul Sfânt, toată cinstea și mărirea, în toți vecii vecilor. Este porunca Mântuitorului și povățuiți de învățătura Sa dumnezeiască, îndrăznim a spune: Tatăl nostru, care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta,
facă-se voia ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne mântuiește de cel rău. Mântuiește-ne, te rugăm, Doamne, de toate relele și binevoiește de pacea în zilele noastre. Pentru că ajutați de milostivirea ta să fim pururea liberi de păcat și ferit de orice tulburare, așteptând speranța fericită și venirea Mântuitorului nostru, Iisus Hristos. Doamne Iisuse Hristoase, care le-ai zis apostolilor tăi, pace vă las vouă, pace mea o dau vouă, nu privi la păcatele noastre și la credința bisericii tale, și binevoiește-ai dărui pacea și unirea după voința ta, care viețuiești și domnești în vecii vecilor. Amin. Pacea Domnului să fie pururea cu voi. Dăruiți-vă pacea. Dumnezeu, iată-L pe acela care e asupra sa păcatele lumii. Fericiți cei chemați la ospățul mielului. Doamne, nu sunt vrednic să intri sub. Dar spune numai un cuvânt și se va tămâni. Natum de Maria Virgine, vere passum immolatum in cruce promine, cuius latus perforatum fluxit aqua et sanguine. Esto nobis pregustatum mortis in examine. O Jesus,
Să ne rugăm. Revarsă asupra noastră, Doamne, Duhul Tău de iubire, pentru că hrăniți din unica pâine cerească, să fim o singură inimă și un singur suflet în slujirea Ta, prin Hristos, Domnul nostru. Amin. Iubiți credincioși, marțea viitoare, 17 ianuarie, la ora 19, în aula Fericitul Anton Durcovici, va avea loc o nouă întâlnire comunitară lunară dedicată Sfintei Scripturi. Ca și precedentele, întâlnirea va fi coordonată de Părintele Profesor Iosif Antili și va avea ca temă crearea lumii și a primilor oameni, o lectură în profunzime a primelor două capitole din Cartea Genezei. Vă reamintim că sunteți invitați și puteți participa cu toții, adolescenți, tineri și persoane mai în vârstă. De asemenea, cei care participă sunt rugați să aducă cu ei Biblia. Joia viitoare, la ora 19, tinerii organizează aici, la Catedrală, o oră de adorație pentru unitatea creștinilor. Ca și în ceilalți ani, în perioada 18-25 ianuarie, se celebrează octava de rugăciune pentru unitatea creștinilor. Programul de rugăciune ecumenică pentru această octavă din bisericile și capelele din Iași poate fi găsit la afișier și pe site-ul nostru. În Catedrală, acest moment de rugăciune este fixat pentru ultima zi, adică pe 25 ianuarie. Cele voastre, dragi persoane consacrate, dragi iubiți credincioși, dragi credincioși uniți cu noi în mijlocul internetului din diaspora, vreau să-mi permiteți ca să subliniez și eu în această zi, la îndemnul Sfântului Părinte, această importanță de a trăi împreună, de a rămâne în comuniune, de a ne căuta unul pe altul, de a ne simți împreună poporul lui Dumnezeu. Este un mare dar acesta. Ne spunea și Părintele Iosif la predică, această condiție este o condiție noastră, condiție umană. Suntem călători și mergem spre altă împărăție unde vom fi împreună. Aici pe pământ trebuie să realizăm cât se poate mai mult o asemenea apropiere. Papa Sfântul Ioan Paul al II-lea, vorbind despre migrație, spunea că are două fețe. Una tristă, cu atâtea suferințe, dar una fericită, a bucuriei, a bucuriei întâlnirii. Papa Francisc, în mesajul pe care l-a dat și anul acesta, ne cheamă să nu uităm de această cultură a întâlnirii. Și nu numai acum, mereu ne cheamă să întâlnim pe oameni, să întâlnim pe frați, să ne simțim mereu alături, mai ales să întâlnim pe cei în suferință, pe cei săraci, să întâlnim pe cei ce n-au adăpost, pe cei care au nevoie de iubirea noastră, că este iubirea lui Dumnezeu pe care El vrea să o transmită în lume. Să iubim pe copii, mai ales să-i primim. Tu, Părinte, așa cum spunea Părintele, are o slăbiciune pentru aceasta și este fundată teologic în iubirea lui Dumnezeu. Copiii care sunt speranța lumii nu trebuie să fie uitați sau exploatați sau umiliți, cum știm că sunt atâtea situații în lume. De ce are să le stăm alături și să-i iubim? În scrisoarea mea, în care ceream ca să ascultăm de cuvântul Sfântului Părinte Papa, spuneam că migrația este un drum de întâlnire a oamenilor.
aceasta să o simțim și noi. Aici. Dar și oriunde mergem. Și oriunde ne îndreptăm să ne întâlnim cu oamenii, să formăm un popor al lui Dumnezeu. În acest sens și săptămâna de rugăciuni care a fost anunțată de Părintele Paro, este o săptămână în care noi nu uităm de ceilalți. Toți trebuie să-L întâlnim pe Dumnezeu în același popor, uniți. Căci pentru toți a murit unul singur, Hristos, care nu-i numai a unora, e al tuturor. Căci avem o singură mamă, Preacurata Fecioară Maria. Și toți trebuie să ne simțim în această familie, ca și frați, frați în credință, frați în iubire, frați în speranță. Așa îl rugăm acum pe Dumnezeu să ne binecuvânteze și să ne însoțească. Și așa le spunem tuturor celor care se află în emigrație de data aceasta, în acest fenomen, și sunt undeva departe de noi, căci noi uităm și ei nu trebuie să ne uite. Amin. Ne plecăm fruntea pentru a primi binecuvântare. Domnul să fie cu voi. Să fie numele Domnului binecuvântat. Ajutorul nostru este numele Domnului. Mijlocirea Preacuratei Fecioare Maria și a fericitului Anton Durcovici, să o binecuvânteze pe băiatul puternicul și veșnicul Dumnezeu Tatăl și Fiul și Duhul Sfânt. Amin. Liturghia s-a sfârșit, mergeți în pace.